Salutare toată lumea, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vom juca Snake Rivals alături de Marius. Bună, bună! Ok. Mă văd cu mai Ok. Stai puțin. L-am dat extrem de încet. Cred că nu se mai aude nimic. Da, nici la mine. Ok. Crezi eu unul sau... Creez eu. Așa. Bine. Hai pe Battle Royale sau Classic Mode? Pe real. Ok. Nume ăsta se va numi IT. Cum? YT. Ai fi? Stai puțin. Trut. Cum? Trut. Rut Da. cu P? Da, T-R-U-T. S-T-R-T? Trut. S-T-R-U-T. Nu, cu T la început și se termină tot cu T. Stai puțin mai bine aia că mă... Trut. Cum? T-R-U-T. Trut! Da. Mă bag, hai că... Mi-am dat răzgău. Miștocare. Miștocare. Eu o să mă poți din aia cu ceva. Tu cum ai fost, da? Cu o cobră care are coroană. Aia verde, de lângă mine. Nu. Lângă tine un extraterestru nou, nu? Ăla de la început. Poza aia de la început o am. LOL, te văd. Te-am văzut deja. La tine îți arată că începe în 5, 4. Îți arată a început. Da, Îți arată și spun că a început? da. Hai când ne găsim, nu să nu ne omorâm, ok? Da, eu te-am găsit o plantă carnivoră. Mi-am dat și o abilitate. Și nu uitați să vă abonați la canalele noastre de YouTube. Și Marius dați are, like. Marius are mai mulți abonați decât mine. Nu-i corect! Eu fac YouTube de un an. Deci nu-i corect, eu fac YouTube de un an. Ce? Te omorâm? Nu. Hai că când termini, hai că trezi unul la Classic Mode ca să fie așa mai... Ok? Da. Gata. Gata? Ai murit? Da. Stai puțin. Se numește lapte cu litere mici toate. Lapte. Da. Lapte. Paste. Ei. Lapte. Acum. Folosim asta. Ia să vedem. Lapte. Da. Mă, dacă Mișto, mai e ca. mai sunt... De ce te faci de vârstă? What the fuck, mamă, era să mă duc în 1. De când există server lapte pe care l-am creat noi și sunt deja unii cu 7.000? Cine știe, poate i-a băgat așa la nimereală. Eu nu cred, cred că au făcut din nou ei un server pe nume lapte. Aha. Câte puncte ai? Ce? Câte puncte ai? 593, 96. Am 800 și ceva. Bă, mi-a mâncat asta din mine! Și-a dat singur în el! Știi că este cu racheta aia, și-a dat singur în el.
Hai că invoc eu acum un Rasengan. Ce era? Fantoma? Serios? Nu-mi place Fantoma. Ai, Pe ce da. rochet? Au! What? Mă fraierice, m-am omorât. Și pe mine. Și avem un nou high score. E unul din România aici. Stai că e unul din Falls aici. Și vreau să omor. Ce bun e. Dăm cu power up-ul. Dă magnetul. Sau ce-o fi. L-am omorât pe unul. Raf, l-am văzut. Praf. King Ramses. Haha, De ce nu avem mulți români? Ce? Sunt foarte mulți români. Da, știu. Deci m-am dus în unul care nici măcar n-avea 3 puncte și m-a omorât. Era filmic, bă. Stai că eu știu ce folosesc acum. Mamă, deja m-am făcut de 200. Mamă. Ia să vezi că eu mă fac de 300. Eu de 300 mult. Eu m-am făcut de 100. Am Bă! 600 acum. Ai, Doamne. Am 700. Hei. Dă power up-ul. Oh my god, cât de multe primesc. Nu! Scăpai la mincă. L-am omorât pe unul din greșeală. L-am mai omorât pe încă unul. Hai să mâncăm. Tot din greșeală. Bă, deci magnetul e prea bun. Adică îl primesc de prea multe ori și prea bun. Și pe locul 12. Mamă, câte more m-am făcut, ești prost? What the hell? Am 1800. What? Am 1800. Nu mai trebuie acum. De la, cum îi zice, de la magnetul ăla, că e prea bun. Rasengan! Am 2000. Invoc Rasenganul. Mă, deci trebuie să primești magnetul ăla, care e... Te face praf magnetul ăla, adică miștocarul e pe locul 10. M-a omorât cu... Ui! Ia un chest. Nu, deci magnetul e prea bun. Stai că nu știu ce un fireball ceva. Fireball Jutsu! What? Headshot. Headshot. Super, m-am făcut fantomă. Dar mie nu place să te faci fantomă cu... Da, fix la timp! Oh my Și am god. crezut că l-am omorât pe unul de vreo 2000 și ceva. Dar m-a omorât el. Mamă, sunt pe locul 12. Da, băi, am fost pe 10 cu 2000. Yay, bui! Pe locul 11. Headshot? Nu-i headshot! Mamă, ce o tătul ăsta! Dar avut magnetul și recuperă, nu-i corect. Eu am 70, bă! Îmi trebuie și un magnet. Bă, bine, îmi dădui bă. fantoma. Îmi dă magnet. Mie-mi dă-te fantoma. Ai? Mă, ce era să mă dau cu capul de un din ăsta pitic de grădină? Cractus. What? Cractus? Da, Cractus. Așa te cheamă? Nu. De ce fantoma? Orice, dar nu fantoma.
E nervoasă fantoma. Ia uite. Zicești tu de fantomă și mie am dat de fantomă. Eu mă bam, de pe încep. Bine. Stai că iau eu aici. Unde tu rapul? Nu! Mi l-a furat unul. Mi l-a furat unul. Să mor, bă, să mori. L-am omorât. Oh my god, Thomas! Locomotiva Thomas era să mă omoare. M-a omorât unul. Care i-a fecat acum. Și a murit din cauza la zid. Oh my god. Oh my god, ce mi-a făcut ăsta? Mi-a dat cu fireball jutsu și m-a luat. Te-a omorât din fireball? Nu. Coada mea, coada mea, deci nici măcar nu l-am pus. Mi-a luat puțin. Deja o mie, dacă vrei să știi. M-am făcut și o rimă. Mort. Băi, eu nu l-am întâlnit până acum deloc. Aha. What? Am Ia, bă, ne jucăm cu unul din China, poate nu coronavirus. Lasă, bă, că eu sunt prieten cu ei. Hai că ești. Da, mă. Dacă nu știi că eu mă știu cu Sasuke, mamă, de nu știu când. Fuck! Ce spun eu? Ce banană are. Stați liniștiți, băieții, că Sasuke nu-i din China, e din Japonia. China era. Oh, God! Mă fac cu ăla de pe locul 13. A, da, și apropo de asta. Cine mai lipsea decât asta? Fireball Jutsu! Asta ne mai lipsea. Yum! Pe locul 23. Locul 22. Ne, 25. Ne, 26. Uehe! Bă, mi-am zis singur din mine. Cât de prostă. Fireball Jutsu. Take that. Să dau pe 20 cu 700. Rasengan. Ai, mă, frate, serios, Fantomița! Așa am vrut eu. Fantomița mi-o de Dubai. Nu, te poate de Taurapul. Mă dusei cu capul într-un cactus. Stai, eu de Dar ce... tu mori din obiecte, eu mor din șoareci. Ia să desfac și eu eugenia asta, că nu o desfăcui. A ieșit? Nu. Bă, da, până acum vorba ta, nu ne-am întâlnit deloc. Întrebări. Cum arăți? Moare default? Default cam sunt. Am că eu mor de toți, am făcut deja double kill. Triple kill, bă! Fireball! Headshot! Fireball Jutsu! Am uit unul mare. Mi-a făcut unul fantomiță. Am 500. M-a bătut unul pe nume Ambre. Ombre vrei să... M-a făcut praf. Mi-a dat unul de bronz. Mi-a dat un cent de bronz.
Poate vrei să... Oh! Poate vrei să spui ombre? Nu, a zis se numea umbre. Ah! Ce mai nume și-a pus... Mamă, și cum era să iau pe ăsta mai mare de pe server? Bă, zic, eu mă întâlnesc cu cel mai mare pe server, să mă întâlnesc cu tine, wow! Mamă, te-am văzut. What? Mamă, te-am văzut. M-ai văzut? Da. Unde sunt? Unde sunt? Stai că acum nu te mai văd. Am plecat de acolo. Mă lovi într-un McDonald's. Să muriți și muriți? Da. De ce pe mine m-a omorât? Bă, nu mă de bun! Dar sunt așa o cutie legendară, dacă tot e așa. Cartușe. Bă, eu mă joc cu Mister. Eu mă joc cu Mister 287. Bă, miștocarul 2020, bă, am trecut prin 1, efectiv am trecut prin 1. Dați încoace toate punctele că m-am săturat. Vreau să fiu pe 7. Bă, dacă ajung pe 7 sunt cel mai tare. L-am găsit pe unul, David. Da, păi și ăla. What? Mă, nici l-am văzut. Ce? Unde ești? Că bai înainte l-am văzut. Tu ai vreo culoare la skin? Da, verde. Eu am verde și cu albastru și cu țepi. Eu am doar verde și țepi. Eu op pe ăștia care n-au nimic, bă, băiatule. Mamă, unde ești? Unde ești? Unde ești? Zi-mi repede, La zi-mi repede. Smart Wizard. La Smart Wizard. Fireball Jutsu. Le-am dat pe Eu mă toate. joc cu un nuclear animal. Cu animal nuclear. Wow, ăla e pe locul 4. Bă, deci e fix aici lângă mine și vrea să mă omoare. Nu mai zis ceva de el. Bă, e pe locul 3, da? Yuri! Eu sunt pe 19, păi dacă nu mai dă niciun power-up, bă, trebuie și mie power-up-uri. Despacito. Ce mai e Despacito? What? What? A intrat în mine și m-a omorât. What? What? Bă! Believe Ninja! Kage Bushino. Uite-te! Ce faci? Bine fac. Miștocarule. Ei! De ce ai făcut asta? Tu mi-ai luat fața! Ba, nu e adevărat! Ba da! Ba, nu! Bă, vreau să mănânc hârtia igienică! Poate fi tu și tu ești de mă omorât! Ce? Eu mă omorât! Mamă, ce... M-am lovit de un... Oh my god! Bă, câtă baterie mai ai tu? 45. Eu și că mai am 10. Oh. Hopă! Am
Am înțeles, hai că mi-au magnetul acum și mă fac Miștocarule! Ce faci? Bine! Mă, miștocarule, ce-ai făcut? Ce m-a omorât? Ce-ai făcut, bă? Stai că vin eu acum la tine, că știu unde ești. Aha, da. Mamă, cât te îndătă ăsta! Stai că știu unde ești. Ăsta, oratul meu! Foc, dă-mi. Nu pot dă-te headshot! Oh my god, îmi dă-te headshot unul! Și eu am omorât cu fireball-ul. Oare unde este Vlad? Nu știu, dar eu luai un power-up! No, mi-l fură unul. Pe guile! Ne duce și noi pe la guile. Câte puncte ai? 477. Am 120. Eram pe cu 15, bă! Ai, mă, frate! Pe mine m-a omorât liniștit. Mi-a 12 trofee, wow! E mult mai jută. Mie nu dai seama. Doamne! Ce faci? Ce-am luat ăsta? Ce l-am luat? Asta e bine, mamă, ce-mi dă de asta mâncare. Mai am un singur fireball și nu mi-e frică să folosesc. Deci cum te văd direct în cap îl dau. Ba nu? Îl voi da? Nu cred. Eu dat unul mie. De ce mi-ai dat mie? Uite-te! Ce mai faci? Vin după tine! Vin după tine! Aha. Cam ui! Cam ui! Mamă, deci dacă mă omora ăsta... Ce frumos a fost asta! Bă, tu ai o literă în japoneză, bă! Da, așa am eu când te omor. Bă, deci eu îți dau un karate japoneze direct. Ia! Hai că... Mamă, deci te-am făcut praf. Deci tu aveai mult mai mult decât mine, dar... Hai că vezi tu ce te fac. Un power-up! E power-up-ul meu! My God, m-am omorât unul. Bă, nu-i corect. Toate nebunile. Și nu-i corect ca tu să ai mai mulți abonați decât mine. E pe primul loc aici și m-am omorât. Acolo vom fi de strângere de mână. Miștocarule! Dacă știi, ești cel mai tare. Miștocarule! Miștocarule! Mamă, ce... Mersi. Mersi. N-am făcut-o intenție. N-am făcut-o intenție. Mersi, nu mi-e frică, nu mi-e... Cum am zis, mă? Nu mi-e frică... Nu, m-au omorât pe mine. Bă, ne ziceam noi înainte că nu ne-am întâlnit. Hai, ne-am întâlnit. Eu te-am omorât de fiecare dată, bine, aproape de fiecare dată. Haha. Un power-up! Două power-up-uri! Eu am rămas cu 3 puncte, wow! Wow, bravo, Marion! Bine, am fireball ca prostul. Marion! Tu. E timpul pentru răzbunare. Toma, serios? Bagi de mine acum? Unde ești? În spate, la peretele hărții. Nu spun care perete, că după aia vii la mine și m-a omorât din nou unul. Wow. Ăla eram eu. Nu erai tu, că era din Polonia.
am hack-uri și parole și pot să-mi bag de aia, clonă. Așa ai hack și parole. Ce? Ai șase și parole. Oh my god, a murit unul! Mamă! Era să mă mănânce calul! Mamă, ești nebun, bă! Și nu pot să iau niciun din ăla. Mamă, bă! Fireball și mi-a dat headshot, wow. Mamă. Ai murit? Nu. Bă, deci mi-a dat headshot cu fireball, wow. Sunt pe locul 8! Oh my god, cât îmi dai? 1552! Oh, păi eu eram... Mamă, cum era acum să fiu direct pe locul 2? Era prea. Nu, deci am murit și acum vreau să-mi pun... Vreau să-mi pun aici aceste 3 magnete. Pentru că nu se mai poate, mă, stai, că m-am prins de 170. Pentru că nu se mai poate, eu nu mai vreau să joc așa. Vreau să joc una. L-a luat pe unul cu fireball. M-a luat și pe mine cu fireball, wow! Stai că acolo sunt două magne. Bă, sunt prost rău, bă, deci fix când mă dă lângă un power-up, eu mi-au magnetul. Wow. Bă, ești prost, mă joc cu Smiley. Bă, ești nebun? M-a omorât. Mamă. E posibil să mă omoare pe mine cineva? Eu iau... Ok, păi cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut și să vă abonați, să dați un mare share. Până atunci, noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!